Vă mulțumesc că ați venit și permiteți-mi să încep din nou prin a le mulțumi tuturor. Târgu Mureșul a scris istorie privind asumarea unei decizii comune și anume dorința de schimbare. Târgu Mureș a dovedit de asemenea că nu se mai teme. Nu mai poți câștiga alegeri încitând la ură și la revoltă. Această schimbare de mentalitate are mai multe cauze, una dintre acestea fiind parteneriatele politice și mă bucur că și UDMR a reușit să crească numărul consilierilor. Totodată vreau să mulțumesc voluntarilor pentru munca depusă și sacrificiul lor, le mulțumesc comisiilor electorale pentru munca eroică de la urne și munca de peste 25 de ore care au depus, nu în ultimul rând staffului meu pentru profesionalism și pentru devotament. Dar mai presus de toate aș dori să mulțumesc oamenilor din Târgu Mureș pentru încrederea care a avut-o în mine. În același timp aș dori să transmit un mesaj important celor care la se tem că noul primar va tăia și va spânzura în primărie. Pe cei care au răspândit asemenea zvonuri, i-am schimbat duminică, să fiți siguri de asta. După cum am spus duminică seara, nu pot promite un oraș nou, dar pot promite o nouă abordare. Și nu există loc pentru confruntare politică în acest sens. Cine lucrează, cine își face treaba, nu are de ce să se teamă. Eficiență, transparență, termene respectate. Acestea vor fi cuvintele cheie în administrația primăriei Târgu Mureș. Prima măsură pe care o voi lua va fi un audit general extern pentru a vedea starea în care se află atât instituția primăriei, cât și unitățile descentralizate aflate în subordinea acestea, să vedem realitatea așa cum a lăsat vechiul primar. Acesta va fi poate cel mai important pas pe care îl voi face. Prima mea acțiune. Trebuie să cunoaștem exact proprietățile și situația economică a orașului. Trebuie să vedem ce fel de profesioniști avem, precum și starea actuală a orașului conform valorilor acceptate la nivel internațional. Trebuie să știm de unde începem. Până acum administrația a fost complet opacă. În următorii 4 ani dorim să evităm acumularea de probleme nerezolvate, așa că vom preveni acest lucru. Desigur, vom face toate acestea într-o transparență deplină. Am încredere în consilierii aleși ai partidelor că au înțeles mesajul clar a oamenilor din Târgu Mureș și voi forma o majoritate stabilă în Consiliul Local pentru o schimbare stabilă. UDMR, având cea mai mare reprezentare la nivel local, a înțeles cu mult înainte de alegeri importanța unei bune colaborări și au decis schimbarea completă a celor 11 consilieri cu oameni noi, care nu au făcut parte din intrigile vechiului sistem. Sperăm ca rezultatele oficiale să fie anunțate cât mai curând posibil și în conformitate cu dispozițiile legale, prefectul va anunța ședința inaugurală a Consiliului Municipal, iar eu voi putea depune jurământul. În ultimele 2 zile am primit un număr imens de sesizări privind nereguli semnificative în administrația orașului. Angajații vechiului sistem nu își mai pot face treaba, iar noi încă nu îi putem ajuta. Le promit un tratament corect și echitabil, însă data investirii mele încă nu este stabilită. Mulțumesc frumos și acum permiteți-mi să repet aceleași gânduri în limba maghiară. Jó napot kívánok mindenkinek, köszönöm szépen, hogy eljöttek. Engedjék meg, hogy ezúttal is a köszönet hangján kezdjem. Marosvásárhely történelmet írt, és egyértelmű döntést hozott, változást akar. Marosvásárhely azt is bebizonyította, hogy nem fél többé. Hiába az uszítás, hiába a riogatás, ezekkel az eszközökkel nem lehetett Marosvásárhelyen választást nyerni. Ehhez sok mindenre szükség volt, a politikai partnereknek, és itt külön meg kell említenem annak,
hogy örülök, hogy az RMDS növelni tudta a tanácsosai számát, de köszönöm az önkéntesek önfeláldozó munkáját, az urnabiztosok embert próbáló hűsies helytállását, hiszen olykor 25-30 órát is ott voltak a szavazókörzetekbe. Mindenek fölött azonban köszönöm a bizalmat, amivel a marosvásárhelyiek kitüntettek. Szeretnék ugyanakkor egy fontos üzenetet átadni azok számára, akik most újra azzal riogatnak, hogy beiktatott polgármesterként bosszúállásba kezdek. Azokat a vezetőket, akik így gondolkodtak, vasárnap eltávolítjuk. Amint vasárnap éjszaka is elmondtam, új várost nem ígérhetek, de új szemléletet igen. Ebben politikai leszámolásnak helye nincs. Aki dolgozik, ellátja a feladatát, annak nincs mitől tartania. Hatékonyság, átláthatóság, határidő. Ezek lesznek a legfontosabb kulcsszavak a Marosvásárhelyi Polgármesteri Hivatal működésében. Teljes körű külső és független szakértői csoport által elvégzett átvilágítást fogok kezdeményezni, és ez lesz talán a legfontosabb lépés azok közül, amiket az első intézkedéseim során meg fogok tenni. Ismernünk kell a város vagyoni, gazdasági helyzetét, látnunk kell, milyen munkaközösséggel és milyen szakemberekkel rendelkezünk, ahogy azt is tudnunk kell, hogy a város működése a nemzetközileg elfogadott mérőszámok szerint most milyen állapotban van, tudnunk kell, honnan indulunk. Mindez idáig teljes volt a sötétség, el akarjuk kerülni, hogy az elkövetkező négy évben újabb és újabb rendezetlen ügyek kerüljenek elő, mint csontvázak a szekrényből, ezért ennek így fogjuk elejét venni. Mindezt természetesen a teljes átláthatóság mellett tesszük meg. Bízom abban, hogy a tanácsba bejutott pártok vezetői megértették a marosvásárhelyek üzenetét, stabil koalíciót, stabil többséget fognak alkotni a változás érdekében. Mint a legnagyobb alakulat, képviselettel rendelkező alakulat, az RMDS ebben megkerülhetetlen lesz, de ez csak könnyebbé teszi ennek a többségnek a kialakítását, hiszen a szövetség már a választások előtt megértette a változás igényét, lecserélve mind a 14 tanácsost, akik érintetlenek az elmúlt időszak intrikáiban. Abban reménykedünk, hogy a hivatalos eredmények mielőbb megszületnek, és ezek ismeretében a prefektus a lehető leghamarabb kiírja a városi tanács alakulóülését, és én letehetem a polgármesteri fokadalmat. Az elmúlt két napban már sok megkeresést kaptam, amelyekben a városban érezhető, irdatlan mennyiségű problémáról számoltak be vállalkozók, lakók, intézményvezetők. A régi rendszer emberei már nem végzik a dolgukat, mi viszont még nem tudunk segíteni nekik. Egyenlő bánásmódot, tisztességet és törvényes eljárást ígérek számukra, de a beiktatásom időpontja még nem ismert. Köszönöm szépen, hogyha kérdések vannak, dacă aveți întrebări. Da, aș propune să începem cu întrebările din partea presei române și după aia din partea presei maghiare să nu răspundă la aceeași întrebări de 4-5 ori. În 20 de ani în urmă era la conferință de presă, prima conferință a lui Dorin Florea. El s-a rugat că va face un audit asupra moștenirii grele care au avut loc de la primarii ceilalți și era cu un handicap financiar de vreo câteva milioane de lei, 4-5 milioane de lei. Care sunt întreprinderile noastre decizii de ordin financiar, condițiile în care vechea administrație, ori de câte ori întrebam de bani, s-a ia în sus? Da, eu aș fi bucuros să preluăm orașul în care a fost acum 20 de ani. Ar fi un privilegiu. Florea a avut un avantaj mare. Târgu Mureș astăzi cunoaște datorii calculate la 50 de milioane de lei facturi neplătite, momentan. Încă nu știm cât o să vină. Deci datoriile adunate de sistemul corupt Florea sunt imense. Și evident, acest audit care o să cerem pentru analiza situației economico-financiare, dar și a proprietăților orașului care au fost atribuite unor prieteni la prețuri foarte mici și așa mai departe, toate ilegalitățile vor fi analizate și evident trimise mai departe spre instanțele care
sunt abilitate în această țară să rezolve ilegalitățile din cadrul administrației locale. Eu ce pot să promit, că toți care sunt și lucrează în cadrul primăriei o să aibă o deschidere maximă din partea mea. Cine vrea să lucreze și cine n-a fost părtaș în corupția din ultimii 20 de ani, eu sunt foarte deschis pentru orice colaborare, chiar dacă angajații primăriei și în zilele astea sunt încă amenințați în primărie de anumite persoane și li se atrage atenția că această echipă care aduce schimbarea le va fi sau va aduce, înseamnă pericol pentru ei. Eu pot să garantez că nu numai că nu înseamnă pericol, dar venim să susținem angajații din cadrul primăriei, să intrăm în legalitate și Târgu Mureș să devină un pol al legalității și al transparenței în Transilvania, în România. Cine a venit să angajați? Eu propun să întrebați angajații din primărie, am primit mai multe informații, nu vreau să intru acum în orice acuzație fără să am dovezi în mână, dar m-au sunat mai mult și mi-au semnalat că sunt în continuare amenințați, că echipa care vine o să vadă ei ce probleme au. Noi ne-am întâlnit cu mai mulți angajați deja din cadrul primăriei, o să mai avem și alte întâlniri până o să devin primar al acestui oraș și le-am liniștit pe toți că nu au de ce să se teamă, pentru că administrație trebuie făcut și competență în acest oraș. Asta este singura modalitate de a scoate Târgu Mureșul din criza financiară, criza administrativă și din situația asta grea în care ne aflăm. Asta depinde de tribunal și evident depinde când prefectul va da dispoziția. Eu sper că în două, maxim trei săptămâni să putem prelua conducerea acestui oraș cu echipa care a fost alături de mine în campanie și evident cu angajații primăriei Târgu Mureș. După ce veți face acel audit pe care l-ați promis, cu ce proiect veți începe dumneavoastră? Pentru că așa se spune că din prima zi de mandat trebuie să începe să se pune acest proiect. Sunt, evident, proiecte pe termen scurt, proiecte pe termen lung. Evident, prima dată trebuie să vedem starea finanțării acestor proiecte, care este situația finanțării a primăriei, dar cel mai simplu și cel mai binevenit lucru ar fi și ceea ce așteaptă cetățenii să fie o primărie pentru cetățeni, să fie acest dialog care am început în campanie să continue și, evident, să lăsăm oamenilor creativitatea în acest oraș, să facem prima stradă pietonală, să creăm spații comunitare. Sunt niște intervenții care nu necesită neapărat sume mari, dar care o să îmbunătățească atmosfera acestui oraș, să nu ne simțim oprimați sau orice problemă care a fost întâmpinată de cetățeni nu a fost rezolvat de primărie, a fost refuzat. Am avut câțiva ani în urmă o problemă și am intervenit. Am dat un telefon la cineva și pentru că am dat acel telefon s-a rezolvat normal. Deci nu a trebuit să-mi dau șubuc. Deci vorbesc acum, domnul Șoș, de comisiuni, de Sfântul Comisiuni, care, din păcate, a fost perceput cu tot respectul și de partea română și de partea maghiară. Au fost investitori care au trebuit să dea două comisioane și au fost refuzați plecând din Târgu Mureș. Cunoașteți cazurile. Vezi, jucul. Vă rog, ce veți face în acest element de corupție? Eu zic că corupția nu are naționalitate și trebuie extirpată din primăria Târgu Mureș complet. Angajații care vor fi implicați în asemenea activități sau percepere de comisioane, de plicuri și altele vor fi dați afară și vor fi dați pe mâna legislației. Foarte simplu. Corupție zero în primăria Târgu Mureș. Pe cine vă doriți viceprimar? Eu ce pot să zic, o să fie negocieri între partide politice, deci viceprimarii se decid de partidele politice și o să aflați după finalizarea acestor negocieri cine persoanele au fost desemnate și evident coalițiile care se vor lega în cadrul Consiliului Local. Eu nu pot să zic acum astăzi nume, dar evident eu cred că maxim în 10 zile o să aflați și persoana sau persoanele care au fost desemnate în urma acestor discuții.
Au început aceste negocieri? Presupun că da. Ce ați rostit familiei dumneavoastră în momentul în care ați devenit primar? Deja dormeau, că era noaptea târziu. Dar evident recunoașterea și mulțumirea, pentru că probabil ei au fost cei care au suferit în această campanie dintr-un alt punct de vedere, au fost deprivați de persoana mea și evident le-am mulțumit atât soției cât și copiilor pentru răbdare și susținere, că și asta era foarte important, că erau și ei entuziași și au înțeles schimbarea, au venit copiii cu diferite solicitări de la prieteni, ce ar dori tinerii, copiii din Târgu Mureș, ce cred ei că lipsește din acest oraș. Și ceea ce le lipsește, întotdeauna se izbesc de aceeași problemă ca și noi adulții, nu se poate, nu vrem, nu știm. Nu există un dialog între cetățeni și între primărie și asta este cea mai mare deficiență a actualei sau a fostei conduceri din primăria Târgu Mureș. Care este, deci vă rog frumos să explicați încă o dată procedural, care sunt pașii legali care trebuiesc din acest moment îndepliniți administrativ pentru ca dumneavoastră să ajungeți să rostiți un rământ de... Da, după ce tribunalul dă rezultatele finale ale legilor și astea ajung la prefectură, prefectul județului Mureș va desemna perioada sau ziua în care primarul și Consiliul Local depune jurământul. Din acel moment intrăm în sensul adevărat a cuvântului, devin primar, iar Consiliul Local preia prerogativele ceea ce revin consilierilor. Care a fost reacția oamenilor? Eu foarte puțin am reușit să ies între oameni de atunci, că erau foarte multe negocieri, pregătiri pentru următoarea perioadă. Reacția orașului era foarte pozitivă. Eu din mesaje, din e-mail-uri am realizat cât de mult aștepta lumea această schimbare și ambele comunități sau toate trei comunități care trăiesc în Mureș, din toate cele trei comunități au venit aceste semnale și m-au asigurat de susținerea lor în continuare și pentru a, să zicem, susține această schimbare, eu am și zis că cine dorește să ne ajute, să ne sprijine cu sfat, cu idei, cu observații, suntem deschiși să continuăm dialogul, care am început acum un an, mai bine de un an, când am început consultarea orășenească în Târgu Mureș cu mulți voluntari și mulți tineri care s-au alăturat acestei campanii. Era o campanie lungă, dar eu zic că am meritat deplin acest efort pentru că am reușit să ajungem la oameni, să ascultăm problemele lor și au simțit și ei că sunt luați serioși și această seriozitate este și o responsabilitate imensă pentru noi pentru a continua acest dialog și a susține, a menține această atmosferă de susținere a unui primar în Târgu Mureș, care îmi pare bine că a revenit această susținere din partea comunității și eu cred că este o responsabilitate și să le redăm această atenție, ceea ce doresc toți târgu mureșenii, de fapt. În privința organizării, urmează să aibă, Târgu Mureșul să aibă în sfârșit un city manager, un viceprimar. Cum veți decide din punct de vedere tehnic, administrativ, organizarea, vă rog? În ceea ce privește city manager, este o posibilitate ca în viitor să ajungem la o decizie, că este o necesitate. În momentul de față ne vom organiza, ne vom ocupa de auditul intern, de auditul diferitelor direcțiuni, de auditul instituțiilor subordonate și, evident, viceprimarii, până sfârșitul săptămânii viitoare, eu cred că o să devină oficial desemnați. Momentan sunt în curs de negocieri partide politice, deci asta se va decide în cadrul Consiliului Local. Deci implicit va fi vorba de, se spune, un viceprimar de la UDMR și un viceprimar de la unul dintre partidele celelalte. Cam asta. Evident, probabil că asta va fi compoziția
conducerii primăriei Târgu Mureș. UDMR a obținut cele mai multe locuri în Consiliul Local, deci foarte probabil o să aibă această nevoie și o să fie o negociere cu celelalte partide în ceea ce privește desemnarea unui alt viceprimar. Oricât de bun profesionist este un șef de birou, din punct de vedere moral sau etic s-ar putea să aibă mari probleme. Nu s-a spus adineori că noi vom susține pe profesioniști. Au existat foarte mulți oameni de acolo și știm că suntem Târgu Mureșeni, care a căror moralitate și etică comportamentală și profesională au, vor fi și români și maghiari deopotrivă. Ce veți face? Pentru că lumea se teme, și această întrebare am pus-o și domnului președinte Peter Ferenc, o parte din românii din Târgu Mureș se tem de un 1940 administrativ, nu teritorial, nu armat. Sau deci, 1945 sau 47 sau naționalizare sau despre ce vorbim. Exact, o răzbunare cu ghilimele de rigoare. Temerile nu știu dacă sunt justificate sau nu, dar ele există din păcate. Deci eu pot să liniștesc pe toți cetățenii din Târgu Mureș că Târgu Mureș face parte din Republica România, da? Deci nu s-a schimbat nimic peste noapte. Legile însă vor fi respectate la Târgu Mureș, care până în momentul de față, cel puțin ultimii 20 de ani a lupsit cu desăvârșire, vor fi respectate și vor fi aplicate în Târgu Mureș, indiferent de naționalitate, iar corupția știm foarte bine că nu are naționalitate, așa cum ați menționat, sunt afectați toate națiunile, din păcate, dar în primărie va fi zero toleranță. Noi, oricât de profesionist este cineva, dacă s-a implicat și sunt dovezi, există dovezi, evident, instanța o să decidă soarta acelei persoane. Noi nu o să devenim o inchiziție în primărie, noi vrem să susținem angajații din primărie și să arătăm că se poate lucra altfel, se poate lucra pentru cetățeni și, de fapt, trebuie să înțeleagă toți din primărie că noi suntem pentru cetățeni, nu cetățenii sunt pentru noi. Credeți că trebuie scaduse modificări în organigrama primăriei? Am înțeles că e supradimensionat organigrama asta. Evident, asta iarăși urmează să fie făcută o analiză, nu o să fie luate decizii pripite și peste noapte. Toate direcțiunile vor fi analizate, o să vedem unde este nevoie de personal, unde este plus de personal, care sunt persoanele care nu au eficiență, trebuie văzut dacă acele persoane pe un alt post au eficiență. Eu sunt adeptul metodei japoneze că nu sunt angajați proști, poate că este pus pe un loc nepotrivit, dar trebuie analizat în mod serios, fără să fie amenințați. Ei trebuie să simtă o susținere din partea conducerii și trebuie să înțeleagă că vrem să lucrăm pentru primărie, nu împotriva angajaților sau împotriva cuiva. Poate că asta era până acum mentalitatea cu amenințări din primărie, care știm că din păcate există, asta se va schimba. Și noi trebuie să fim parteneri și pentru direcțiuni, și pentru angajați, dar și pentru cetățenii acestui oraș.